Am văzut clipuri cu furnici care fac lucruri nebunești ca să supraviețuiască, cum e cel în care au construit o barcă din proprie corpuri ca să scape de o inundație sau cel în care au format un pod suspendat tot din corpuri ca să atace un COVID de viez. Așa că m-am întrebat, dacă pun cele 1000 de furnice ale mele pe niște trasee cu obstacole, vor face lucruri asemănătoare ca să le treacă sau furnicile mele pur și simplu nu sunt atât de deștepte? Ei bine, tocmai am petrecut ore în șir adunând 1000 de furnici din vechiul meu mușuroi, așa că simt că asta e oportunitatea perfectă să le pun la încercare la primul lor obstacol. Obstacolul numărul 1 este drăcia asta. Practic ce facem? Punem niște insecte moarte uriașe pe fund, pe post de hrană, iar apoi umplem totul cu nisip ca să transformăm spațiul într-un mușuroi 2D. Asta înseamnă că vom putea să vedem furnicile săpând tot felul de tuneluri aici și dacă reușesc să găsească mâncare ascunsă la bază. Înseamnă că trec obstacolul și mergem mai departe la următoarele probe, care devin din ce în ce mai grele pe măsură ce clipul avansează. Bun, hai să nu mai pierdem timpul și să începem. Bun. Hai să începem, wow, e super satisfăcător să vezi 1000 de furnici la un loc aici. Ok, bineînțeles, imediat toate furnicile încep să escaladeze pereții din partea de sus ca să încerce să evadeze, dar în mod surprinzător, multe dintre ele începuseră deja să sape în jos în zona aceea 2D din mijlocul mușuroiului. Doamne, totul se întâmplă atât de repede! Stai, se vede deja progresul pe marginea bazinului? Păi le-am pus aici la propriu acum 45 de secunde și au săpat deja cam 1 centimetru și ceva în jos. Ce? Da, și dacă vă uitați la acest timelapse, puteți vedea cât de repede s-au pus pe treabă. Efectiv lucrează ca niște bormașini ca să sape aceste tuneluri minuscule prin nisip. Dar în realitate e un proces obositor și epuizant în care fiecare bob de nisip trebuie să fie luat de o lucrătoare din subteran, cărat până la suprafață prin gaura asta mică și apoi aruncat în grămada de nisip de aici. În timp ce filmam asta, se făcuse deja destul de târziu, așa că am decis să sting luminile și m-am întors a doua zi ca să văd ce au mai făcut. Oameni buni, a doua zi când m-am întors, mușuroiul arăta așa. Frate, ce? Au trecut literalmente vreo 8 ore. Cum au reușit furnicile astea să construiască un întreg labirint atât de complex? Nu doar că au creat aceste sisteme complicate de tuneluri, dar mai țineți minte insectele moarte pe care le-am pus la bază? Drept hrană? Ei bine, e clar că furnicile le-au găsit și pe alea, iar acum se pare că tot mușuroiul s-a năpostit peste ele și începuse deja să le devoreze. Știi, în moment ce au ajuns la insecte, tehnic înseamnă că au trecut de primul obstacol. Felicitări tipilor, s-a întâmplat atât de repede, sunt super fericit. Nici măcar n-am apucat să surprind momentul pe cameră. Dar următorul obstacol pe care îl vor înfrunta va fi cu siguranță prins pe cameră, pentru că următoarea probă este sârma ghimpata pierzaniei. Da, ați auzit bine. Și dacă vă întrebați ce e asta, păi e asta. Da, furnicile vor trebui să meargă pe această sfoară foarte îngustă deasupra unei gropi pline de foc și flăcări. Trebuie să sting asta. Da? Da. Să o stingem? Haide, stinge-te odată. Glumesc, ar fi o nebunie. Sunt efectiv animalele mele, n-aș face asta niciodată, dar le voi prinde în capcan aici jos dacă cad, dând pereții acestei gropi cu o soluție lichidă super alunecoasă numită fluon. Știu că nu prea se vede pentru că e invizibilă, dar practic când o furnică încearcă să urce pe aici, pur și simplu va aluneca complet. Da, chestia asta e super alunecoasă și o să vedeți imediat de ce provocarea asta devine atât de interesantă, dar dacă vă uitați la mușuroi 2D, o să vedeți că am aici o mică gaură astupată cu niște șervețele de hârtie și dacă vreți să vedeți cum fac asta, uitați, am și niște tuburi aici, ceea ce înseamnă că pot conecta mușuroiul la traseu cu obstacole. Hai, tipilor, imediat după ce am conectat tubul, evident că furnicile au observat și au început să intre. Adică sunt 1000 de furnici, nu pot scăpa de ele nicio secundă. Asta face ca aceste obstacole să fie distractive, fiindcă a durat doar vreo 10 secunde până când prima noastră furnică a intrat în bazinul cu sfoara pierzaniei. Acum, ca să treacă acest obstacol, furnicile trebuie pur și simplu să aducă înapoi peste sfoară una dintre aceste bucăți de picioare de insecte, ceea ce cred că s-ar putea să fie imposibil, dar hai să vedem cum se descurcă. Acum, să fiu sincer, furnicile au început cu o performanță destul de slabă, pentru că primele care au ajuns la sfoară n-au mers propriu zis pe ea, mai degrabă s-au învârtit pe la colțul platformei, de unde au sfârșit prin a aluneca și a cădea. Da, hai fetelor, ce faceți acolo? Dar avem 1000 de furnici, așa că mă așteptam ca măcar una dintre ele să calce în cele din urmă pe sfoară, însă pe măsură ce mai multe furnici începeau să intre în cameră, da, cam toate au făcut exact același lucru. Iar groapa a început să se umple de-a dreptul cu o tonă de furnici. Hai, fetelor, ce faceți? Nu glumesc, cred că e de fapt vina mea. Și ca să le fac să meargă pe sfoară, trebuie să repar ceva. Hai să vă arăt cum rezolv. Practic ce am făcut, în primul rând am lipit cu panda adezivă încă 2 fire de sfoară, ca să o fac puțin mai groasă, astfel încât furnicile să se simtă mai în siguranță când merg pe ea, și de asemenea am uns sfoara cu jeleu special pentru insecte, ca putea să miroasă jeleu și da, sper că asta le va face să vrea să meargă pe ea. Ei bine, asta a funcționat exact cum am vrut, pentru că în primul
minut, primele lucrătoare chiar au început să pășească pe sfoară și au explorat-o, deși foarte încet. Dar cu timpul, tot mai multe furnici au început să urce pe ea și era destul de amuzant, pentru că uneori furnicile atârnau efectiv de picioarele celorlalte, deoarece se strânseseră mult prea multe pe sfoară în același timp. Mamă, furnicile astea nu prea se pricep să-și salveze prietenele. Dar n-a durat mult până când prima noastră furnică curajoasă a ajuns de fapt la capătul sforii. Însă asta nu era nici măcar jumătate din provocare, pentru că, dacă vă mai aduceți aminte, furnicile trebuiau să ia de fapt unul din acele picioare de insecte și să-l aducă înapoi peste sfoară. Iar furnica asta clar nu părea prea interesată de asta, pentru că da, le ignoră complet, așa că am continuat să aștept până când mai multe furnici au ajuns pe acea parte, traversând sfoara, și surprinzător una dintre ele chiar a părut interesată de picioare, fiindcă s-a dus la unul și a început să-l muște. Dar după cum vă puteți da seama, piciorul ăsta e cam prea mare ca lucrătoarea să-l poată căra singură. Și dintr-un motiv anume, chiar și după ce o tonă de furnici au ajuns pe partea asta, niciuna n-a venit să o ajute pe biata lucrătoare să mute piciorul. Însă lucrătoarea avea o misiune, știa că trebuie să ducă un picior înapoi la mușuroi. Așa că ce-a făcut? S-a dus la unul dintre picioarele mai mici pe care chiar îl putea căra singură, l-a apucat și a început să meargă. Da, mă rog, nu era super eficient sau ceva, dar teoretic putea trece acest obstacol în numele întregii colonii, dacă juca bine cărțile. Și chiar l-a jucat bine, fiindcă nu glumesc, s-a îndreptat direct spre sfoară și a avut un moment extrem de limită unde era să cadă, dar cumva a reușit să se salveze. Iar apoi furnica a început efectiv să traverseze sfoara cu un picior de insect în gură. O, Doamne, oameni buni, chestia asta e de-a dreptul nebunească, îți țin pumnii! Adică mai e un drum lung de parcurs, dar oameni buni, furnicile se descurcaseră atât de prost până în acel moment, puteți vedea câte au căzut în groapa pierzaniei. Frate, tipul ăsta e pur și simplu un geniu, da, la propriu, niciuna dintre cele 1000 de furnici n-a vrut să-l ajute. A făcut totul de unul singur, așa că a continuat să marșeze, ignorând complet orice furnică ce îi stătea în cale, și tipul ăsta a ajuns până la capătul sforii, de unde apoi a pășit pe platformă ca să termine proba. O, Doamne, furnica asta e incredibilă. Serios, trebuie să-i pun un nume. Cred că o să-i zic Anthony. Probabil nu o să-l mai găsim niciodată pe Anthony, din moment ce toate furnicile arată la fel. Da, serios, lăsați niște W-uri în comentarii pentru Anthony. Anthony a fost absolut demențial. De când au trecut obstacolul, o să le dau picioarele drept premiu. Mersi, Anthony, sper să vă placă, fetelor. Așa că am mutat rapid toți soldații căzuți la datorii înapoi în mușurul 2D. Ei bine, colonia e acum pregătită pentru al 3-lea obstacol. Și mamă, ce entuziasmat sunt pentru ăsta, pentru că tipilor furnicile astea vor trebui să spargă un seif. Da, ca la un jaf, practic. Da, ați auzit bine, un seif. Pentru acest obstacol am construit de la zero un seif bancar din hârtie în care știam că furnicile ar putea probabil să facă o spargere. Puteți vedea că e destul de reușit, seamănă destul de bine cu un seif adevărat, oricum e mișto pentru că ușa chiar se deschide, așa că am putut umple acest seif bancar cu o cantitate absolut imensă de semințe. Da, am pus o tonă de semințe aici pentru că aparent semințele sunt mâncarea preferată a acestei specii, așa că ar trebui să dea năvală la chestia asta, dar am acest pistol cu lipici cald, așa că pot sigila ușa seifului, fiindcă trebuie să fac din asta un obstacol destul de greu. Așa că lăsați-mă să pun niște lipici aici. O, da? Cam așa ceva, în regulă. Seiful e acum complet sigilat cu lipici, să vedem dacă furnicile astea pot scoate semințele din el. O să fie foarte interesant de urmărit, așa că da, tocmai l-am pus înăuntru și, după cum vă puteți închipui, colonia de 1000 de furnici a început imediat să se cațere pe el, mai ales când apar lucruri noi în spațiul lor. Trebuie să investigheze ca să se asigure că nu e o amenințare, și cu asta cred că și-au dat seama destul de repede că nu e periculoasă, fiindcă niciuna nu mușca sau așa ceva. Ba chiar multe dintre ele doar profitau de ocazie ca să escaladeze și să iasă din țarc. Iar asta nu e bine, dar da, seiful e destul de bine sigilat acum și nici măcar nu cred că furnicile știau că sunt semințe înăuntru. Așa că nu prea s-a întâmplat nimic spectaculos, să fiu sincer. Ok, treaba asta nu merge chiar conform planului. O să iau cutia asta și o pun acolo. N-am strivit nicio furnică, e bine, iar acum lăsați-mă să le adun pe toate cele care au căzut. Așa am pus toți soldații căzuți înapoi în mușuroi. E bine, asta n-a funcționat chiar așa de bine, dar cumva știam că nu o să meargă din prima, de aceea m-am gândit la o chestie. Uitați, practic avem o cană cu apă și o cană mare cu zahăr pe care o să o torn în apă. Apoi pot să amestec apa cu zahărul ca să fac apă cu zahăr, al cărei miros și gust furnicile le adoră. Și folosind această pensulă, vreau doar să intru acolo și să încep să pictez seiful cu ea. Practic, asta va face ca seiful nu doar să aibă gust de zahăr, dar o să-l și înmoaie puțin din moment ce e din hârtie și ar trebui să le permită furnicilor să-l roadă ca să ajungă la semințe. Așa că da, am îmbibat de-a dreptul seiful în apă cu zahăr și fără să mai pierd timpul l-am pus în mușuroi.
În regulă, furnicilor, hai să vedem cum vă descurcați de data asta. Și mamă, lucrurile au fost mult mai interesante acum, pentru că imediat o tonă de furnici au devenit mult mai interesate. Puteți vedea cum, după ce se urcau pe seif, rămâneau pur și simplu nemișcate. Asta pentru că își puneau gura pe hârtie și lingeau tot zahărul de pe ea. Da, nu e chiar ceea ce aveam în minte. Am crezut că asta le va face să vrea să roadă hârtia de tot, nu doar să o lingă, dar da, o grămadă de furnici au luat porția de zahăr. Totuși n-am văzut niciuna încercând să găsească sau măcar să-și dea seama că sunt semințe înăuntru. Ei bine, asta până în acest moment când, vedeți gaura asta de aici? Păi de nicăieri o furnică s-a apropiat de ea și a intrat direct în gaură. Și da, era o furnică în interiorul seifului, dând peste potul cel mare de semințe. Nu știu cum a apărut gaura aia acolo, bănuiesc că umezeala de la apa cu zahăr a făcut hârtia să se lase. Wow, o nebunie! O, Doamne, stai, cred că furnicile tocmai au terminat obstacolul. Lăsați-mă să dau jos rapid furnicile de pe seif și da, după ce restul furnicilor au căzut, am tăiat seiful ca să văd dacă acea furnică chiar ajunsese înăuntru. Și după cum vedeți, ajunsese, fără îndoială. O, Doamne, colonia ta habar n-are ce salvare de zile mari le-ai oferit, frate. Stai, imaginați-vă, poate-i tot Anthony, aceeași furnică care a bătut și traseul de dinainte. Ar fi o nebunie. Da, mă rog, nu știu dacă e aceeași furnică, oricum, respect pentru ea, așa că m-am dus și am turnat toată prada din seif direct în mușurul 2D. Ei bine, furnicile au fost recompensate cu o cantitate uriașă de mâncare până acest moment, dar am păstrat cel mai nebunesc obstacol pentru final ca să aflu cu adevărat cât de deșteaptă e colonia mea de furnici. Iar această ultimă probă este podeaua de lavă. Da, podeaua de lavă. Și din fericire, deja am construit-o chiar aici. Acesta este ultimul obstacol și poate vă întrebați, băi, Terry Green, unde e lava? Păi, lava aia sunt de fapt benzile astea roșii de pe podea, chiar aici. Vedeți, acestea sunt de fapt niște benzi adezive extrem de lipicioase și dacă furnicile încearcă să meargă pe ele, păi, o să rămână blocate, desigur. Deci dacă furnicile vor să ajungă la căpșunile pe care le-am pus la capătul traseului, vor trebui să folosească una dintre cele 3 unelte pe care le-am pus la dispoziție ca să-și dea seama cum vor traversa această lavă. Sau poate vor face un pod nebunesc din propriile corpuri, cine știe. În fine, am vrut să mă asigur că majoritatea dintre ele chiar participă, așa că am petrecut ultimele ore culegând individual fiecare furnică din mușuroi și mutând-o în acest container. Sau cel puțin cele pe care am reușit să le prind, restul sunt cam ascunse pe acolo, în felul acesta puteau fi transportate mai ușor, dar înainte să le dau drumul înăuntru, vreau doar să vă spun că produsele promoționale Terra Green sunt de-a dreptul geniale. Știu, o zic mereu, dar serios, avem niște plușuri cu animale super drăguțe. Oricum, voiam doar să vă reamintesc, dacă vreți să le luați înainte de Crăciun sau înainte de sfârșitul anului, asigurați-vă că le luați cât mai repede ca să fim siguri că vi le livrăm la timp. În fine, serios, oameni buni, vă mulțumesc enorm pentru susținere și hai să ne întoarcem la acest ultim obstacol nebunesc. Așa că n-am mai pierdut timpul și le-am turnat direct înăuntru. Dacă nu vă dați seama, am schimbat puțin designul obstacolului pentru că, dacă mai țineți minte banda aceea roșie, păi am înlocuit-o cu un tip de bandă și mai lipicioasă și mai groasă ca să mă asigur că furnicile nu vor putea pur și simplu să treacă. În fine, hai să vedem ce fac. După cum ghiciți, probabil multe dintre ele s-au dus direct la bandă și au rămas parțial blocate la început. Așa că nu vă faceți griji, o să fiu cu ochii pe ele pe parcursul acestei probe, iar pe oricare dintre furnicile care par să rămână super blocate la mijloc, o să le iau cu această pensetă și le pun înapoi la start ca să nu rămână blocate permanent acolo și să pățească ceva. Oricum, ca să traverseze banda asta, așa cum ziceam mai devreme, le-am dat diferite unelte. O grămadă de pământ, niște bucăți de sfoară și chiar niște așchi de lemn, ca să văd dacă vor fi destul de deștepte să le folosească în avantajul lor pentru a trece peste banda adezivă. Și deși s-ar putea să pară că nu o fac, s-ar putea părea că furnicile nu folosesc uneltele aici. Dacă te uiți foarte atent, jos, lângă pământ, au început deja de fapt să împingă grămada de pământ peste bandă ca să facă un mic pod peste care să poată păși. Dacă continuă să construiască acest pod, ar putea traversa chiar fără niciun fel de problemă. Dar exact când filmam asta, am observat că o furnică mergea deja de-a dreptul pe bandă și cumva ajunsese extrem de aproape de capăt. Da, habar n-am cum a reușit furnica asta pur și simplu să ignore cât de lipicioasă e banda. Bănuiesc că picioarele ei erau extrem de puternice sau ceva de genul, fiindcă a ajuns până la capăt, unde a avut mici probleme să se desprindă de pe bandă, dar în cele din urmă a reușit. Și wow, păi furnica asta tocmai a trecut tehnic de obstacol. O, Doamne, frate, nici măcar n-am văzut-o, dar a trecut obstacolul. Bănuiesc că e pe bune și corect.
Bravo, frate! Cum se face că la ultimele 3 obstacole a fost o singură furnică care a salvat situația pentru întreaga colonie? Da, în fine, trebuie să le iau pe toate de pe bandă, așa că da, nu au pățit absolut nimic, deci le-am adunat pe toate într-un container și le-am transportat înapoi la mușuroi în siguranță. În regulă, pentru că ați câștigat proba, o să vă dau această bucată de căpșună și pentru că furnicile au trecut toate obstacolele pe care le-am dat, o să le ofer acest mușuroi nou-nouț. Practic e doar un pic mai compact și are o zonă exterioară mișto deasupra și cred că e pur și simplu ceva super pentru ele, așa că o să le mut acolo. În fine, sper că v-ați distrat și că ați învățat ceva nou despre furnici în acest clip. Nu uitați, oameni buni, produsele promoționale TerraGreen trebuie să le luați repede dacă le vreți înainte de Crăciun sau înainte de sfârșitul anului, dar da, în afară de asta, cred că acest clip a fost destul de mișto și sper că și voi sunteți de aceeași părere. Și da, să aveți o zi bună. Jet le spune la revedere tuturor, nu-i așa, Jet? Say bye, Jet!